În 4 ani, Chișinăul poate fi mult mai dezvoltat, mai curat și mai bogat. Noi venim să muncim mai mult și să vorbim mai puțin. Ne angajăm să construim o uzină de procesare a deșeurilor solide. Vom procura din fonduri nerambursabile 100 de autospeciale noi pentru colectarea și transportul deșeurilor. Tot din fonduri nerambursabile vom procura 100 de troleibuze și autobuse noi și toate suburbiile vor beneficia de transport sistematizat și calitativ. Vom decongestiona traficul în Chișinău prin modernizarea a cel puțin 7 bulevarde și construcția a 2 pasaje supraterane în 2 intersecții aglomerate. Vom construi 50.000 de locuri de parcare. Vom aduce în Chișinău cel puțin 5 companii multinaționale din domeniul IT care vor crea cel puțin 1000 de locuri de muncă. Vom construi Arena Națională de Fotbal după standardele UEFA, care va permite aducerea în Chișinău a celor mai mari stele de fotbal și artă. Vom digitaliza serviciile publice prestate de Primăria Chișinău și orice act necesar va fi obținut printr-un simplu contact. Și ăsta e doar începutul. Votează Oleg Burlacu, candidatul Partidului Liberal Democrat din Moldova la Primăria Capitalei. Votează pentru schimbare, pentru performanță și inovație.